Dar lucră, bă, ceva, să te avem că lucra și tu în viața asta ceva. Așa. Pentru băianjeni. Ai văzut? Asta imediat. E, rude. Adică vă dau numai unul mai. Hai, bă, băbăru, ce harnic îi, mă! O, n-are rost! Vede, n-ai ce faci. Da, un exemplu pentru vecini, ăștia vecini. Nu ăștia, ăștia. Bă, o să stau în cap, mă. Bă, nu se bună, mă. Ai de capul meu, bă, fia te-ai merit, comora aici. Ala, bă, fugiți că ne bate. Mă, n-are rost, mă. Ia dă una la Jaguarul ăsta cu barosul. E de la cealaltă, că tot mai galea pe sân. Ia, mă, serios, mă, aici e bună. Sunt doi semni dintr-o dată, fii atent aici. Să vă sunt doi. Eu nu semni, mă vinzi. Cât? 8.000. Cât? 8.000? Ia-mi mă rog la roată, doamnă, să o cumpăr. Dacă se vârti, dacă nu... La revedere. Ia să-mi la lăcustă. Faină, 4.000. Super faină arată. Și are și ele romi în spate. Ia văzut-o. Păi că unele bravo, pui mă, ele ron, una alta, e și jânt, e doar așa. N-are jânt. Nu, mere mă. Unde, mă? Stai, mă. Dă lume ca tine, nu lucră nimic. Nu mai zic idiot, hai că-i sunt văzut cu aici cu statul, adică să ne bine respect. Stai, auzi, propan. Auzi, Marcel, auzi, domnul pe ăsta. Ce faci, gheț? Și Marcel, cu tată folosești. Nu, că așa este, că așa nu vrea să spun. Dacă ai idei bune, ești idiot, mă. Mă, n-are rost, mă. Ia să mergi cu doamna Firica, mă. Hai să mergem, mă, mergem. Stai, mă, că merg. Hai. Nu, mă, să mergem cu asta, să mergem eu rică. Hai să joc, mergem. Să știi să văd. Scoate lanțul, scoate lanțul să se vadă. Așa, scoate lanțul, uai că eu l-am uitat pe mea la casă, stai că mă duc până acasă.